Suntem în Bragadiru, pe strada Crișuri Repede, aproape de strada Celofibrei și avem spre vânzare duplex, parter, etaj plus pod, suprafață utilă 150 de metri, curte 250 de metri, toate utilitățile. Livingul, dormitorul de la parter, bucătărie cu ieșire în curtea din spate, grup sanitar. La etaj avem 3 dormitoare, grup sanitar, placă peste etaj, pod pe toată suprafața casei. Al doilea dormitor, al treilea dormitor, al patrulea dormitor cu balcon cu vedere pe față, grup sanitar. Prețul este de 120.000 de euro, ușor negociabil. Vă așteptăm la vizionări!